Bună seara, doamnelor și domnilor, bun găsit în Tur de Forță, sunt Cătălina Mihăescu. Ei bine, în această seară vom face un adevărat tur de forță, pentru că este într-adevăr 1 aprilie, iar noi, Giga TV, de 1 aprilie, venim cu o surpriză pentru dumneavoastră. Ei bine, alături de mine, în platou în această seară, se află doamna Simona Man, Partidul Poporului Dan Diaconescu. Bună seara și bine ați venit! George Harabagiu, colegul meu, jurnalist. Bună seara, George! Bună seara, Cătălina, bună seara, doamnelor și domnilor! Sau ce-a mai rămas de mine după ziua de azi, da? Da, am avut o zi de 1 aprilie destul de dificilă, dar iată-ne împreună în această seară în Tur de Forță. Și surpriza noastră, surpriza Giga TV de mâine încolo, George, este... Da, este de adevăr... Enico Georgescu, bună seara! Enico, și da. Bine ai venit în echipa Giga TV! Bună seara, vă spun și eu din toată inima și țin să precizez că nu este o păcăleală de 1 aprilie. Într-adevăr, am plăcerea și bucuria de a fi și eu gazda unei emisiuni foarte frumoase, cu oameni frumoși, unde vă aștept în fiecare după-amiază de mâine. Așa este, de mâine începând, Enico Georgescu va fi gazda emisiunii Shock Show, o emisiune de divertisment, și dar nu numai. În același timp o emisiune care își propune să educe ceea ce înseamnă divertismentul, să vină cu informații concrete și de calitate din și să cunoaștem oameni frumoși, oameni care pot să ne împărtășească din experiențele lor de viață, de ce nu, pentru că întotdeauna avem ceva de învățat. Și cred că dacă descoperim pe fiecare în parte, există o filă de viață. Așa că vă aștept cu mare drag. Și pentru că alături de noi se află și doamna Simona Man, politician, v-aș întreba ce ați dorit dumneavoastră, ca telespectator, să vedeți într-o emisiune de divertisment, altceva decât ce ați văzut până acum la alte posturi de televiziune. Da, este foarte interesant și cred că va fi o emisiune care va trezi mult interes. Cred că este nevoie de un suflu nou pe acest palier și cred că ați putea atinge în aceste emisiuni cu adevărat viața privată, părțile plăcute pe care oamenii doresc să le prezinte din viața lor privată, ce fac ei cu adevărat în timpul liber, cu ce își ocupă timpul liber, care e adevăratul lor job, ce preocupări au, ce hobby-uri au fiecare. Eu cred că fiecare este dornic și există o mare curiozitate în rândul publicului pentru acest segment de emisiuni. Până la urmă și politicienii, George, sunt oameni și ei au o poveste de viață, da. Și ei... Corect. Și de la ei avem, noi, ceilalți, ceva de învățat și cu mare drag, probabil, vor veni la Shock Show de mâine încolo. Eu îi aștept cu brațele deschise. Acum, e cât se poate de adevărat că tot ceea ce a spus, bă, simt și e prima că sunt stânjenit așa. Că, de da. ce, George? Păi, ești între 3 doamne? Odată și 2, pentru faptul că managerul acestui post de televiziune fiind, trebuie să-i anunț pe telespectator că nu e prima surpriză. Mai sunt 6 zile până când Consiliul Național al Audiovizualului va trebui să încheie socotelele în ceea ce privește monitorizarea declarațiilor făcute de posturile de televiziune din România. Fac pe această cale un anunț extrem de important pentru dumneavoastră. Giga TV va demara procedurile legale în conformitate cu ultima decizie a CNA pentru declararea timpului de campanie electorală și pentru alocarea spațiilor de antenă în conformitate cu prevederile ultimei decizii a CNA-ului, care ne obligă de asemenea să facem public și prețul emisiunilor de promovare, care sunt pe bani, ca să ne înțelegem, să mănânce și gura noastră, că despre asta era vorba. E o rocadă, nu e nimic altceva decât o mare surpriză și Corina Cosma, cea care a moderat până în acest moment și a făcut-o cât a putut ea de bine emisiunea Shock Show, va avea o mare surpriză pentru noastră. Personal am promis și vreau să o ajut într-un mare proiect, un proiect ambițios, este un proiect al ei la care va trebui să muncească foarte mult, o emisiune tot de divertisment, de o altă factură însă,
La șuietă va fi cu Corina Cosma, o să o vedeți într-o cu totul altă imagine, să încercăm să creăm o altă imagine. Cât despre politicieni, Enico, nu pot să spun decât că îi mulțumesc pentru faptul că a acceptat provocarea noastră. Pot să dau și din casă, ca să nu fie nevoie, că oricum mâine se va auzi în toate ziarele din România despre subiectul ăsta. Enico, după 7 ani de doliu, a hotărât practic, este absolut creștinește ceea ce spun și nu e nimic mai adevărat decât să recunoști că există oameni și mai ales femei, nefiind un misogin, femei care au puterea de a respecta niște valori mai adevărate decât bărbații. Avem două astfel de exemple, 3 astfel de exemple în platou, pentru că persoanele de față nu se exclud. Ei bine, după 7 ani de doliu, Enico Georgescu pleacă în viață cu un mare proiect. Primul său proiect este proiectul Giga TV, Shock Show, de mâine de la 17:30. Al doilea proiect este că, din câte am înțeles, se căsătorește și mai are după Paști. Avem multe lucruri. Deci mulțumesc frumos. Numai lucruri bune, numai lucruri bune să dea Dumnezeu și sunt convinsă că împreună o să facem lucruri mărețe. Și nu-mi doresc să dezamăgesc și îmi doresc ca publicul să ne simtă aproape de el și noi să reușim să intrăm în casele lor, adânșilor, cu cele mai frumoase povești de viață, pentru că eu, personal, și eu, și tu, și noi toți suntem la un moment dat telespectatori. Corect. Și câteodată primim așa o încurajare și ceva frumos de învățat când ascultăm experiențele celorlalți. Iar marea provocare este că divertismentul poate însemna și confruntare. Viețile de ce să nu se confrunte între ei? Mă uit la studenții ăștia adevărați care ne înconjoară și pe care i-aș învăța să vadă presa altfel. Și viețile umane interacționează într-un anumit punct. Acel punct se numește confruntare. CNA-ul ne roagă și ne-a rugat în modul cel mai respectuos ca acele confruntări de tip electoral să fie făcute cu respectarea parității participanților. Ei bine, am primit acea provocare din partea CNA-ului și lansăm, iată, cu Enico, un alt fel de confruntare politică. Va fi declarată spațiu electoral, emisiunea realizată de către colega noastră. Shock Show va fi un spațiu electoral în care vor avea loc dezbateri, dar cu totul și cu totul altfel. Pentru că mă adresez iarăși puștilor acestora care sunt foarte dragi și care sunt lângă noi, studenților de la Hyperion pe care îi iubesc ca pe copiii mei, vă anunț că Giga TV tocmai de asta s-a născut, pentru că noi gândim altfel. Ei bine, veți vedea că și politica va fi abordată de Enico și, bineînțeles, și de Corina Cosma în producția ei, cu totul și cu totul altfel. Vor fi oameni din partide diferite care nu vor avea ocazia să se dueleze în doctrine sau în promisiuni, care vor trebui să iasă în evidența telespectatorilor prin modul în care se prezintă pe ei, prin modul în care își prezintă viața. Despre ce, Doamne, iartă-mă, vorbim? Ăsta e motivul pentru care consider, și pentru doamna președintă a partidului Dan Iaconescu și pentru toți președinții de partide din România, parlamentare sau nu, că provocarea pe care Giga TV o lansează este cu adevărat unică în România. Cine și-ar fi imaginat în urmă cu 24 de ore că Enico Georgescu, care va realiza o emisiune de divertisment, nu va putea realiza în același timp o emisiune de confruntare a vieților unor oameni care fac și politică. Dar de ce nu? De ce nu? Păi asta am spus și eu, de ce nu? Nu știu, probabil că eu sunt destul de nebun ca să cred în visul ăsta și mult prea cu capul pe nori ca să nu cred că mi-este, adică mi-este sigur. Am trecut, gata. Și de cele mai multe ori ești realist la sfârșit. Da, despre Enico nu pot să spun decât că în primul rând și în primul rând este o onoare pentru noi și este o onoare să lansăm într-o astfel de emisiune în care Dumnezeu a aranjat totul. Deci, absolut. Astăzi, doamna Simona Man, care e președinta unui partid care nu și-a spus încă ultimul cuvânt în România, și spun asta pentru simplu fapt că deja am văzut că nu mai trebuie să mergem la vot, că se știe exact cât va câștiga ăla, cât va câștiga. Noi nu mai avem treabă, nu mai votăm. Deja sondajele votează pentru noi. Domnul Harapagiu, aici vă contrazic, să știți că
Pe noi întotdeauna sondajele ne-au dat sub pragurile electorale. De fiecare dată am fost cotați cu minim posibil și de fiecare dată am demonstrat până acum că suntem o forță, că putem să ne depășim nou targetul și așa cum am obișnuit electoratul nostru, dacă la alegerile locale am luat 10%, la cele parlamentare am luat 15%, cu siguranță vom face o figură frumoasă și vom oferi o surpriză plăcută electoratului nostru și vom fi pe un trend ascendent și la europarlamentare. Până la urmă, eu cred că așa se va întâmpla, pentru că asistăm începând de astăzi la o avalanșă, la un tăvălug al scumpirilor și atunci mă gândesc că oamenii aceștia care vor merge la vot vor încerca să voteze altceva decât ceea ce a fost până acum și faptul că, iată, din nou, un 1 aprilie, ziua păcălirilor, dar iată că Victor Ponta nu a păcălit românii de data aceasta și pe 1 aprilie s-au scumpit benzina, motorina, alimentele, țigările, gazele și așa mai departe. Deci, noastră, această scumpire a combustibilului este ca și efect, ca și bulgărele de zăpadă. Exact. Adună taxe după taxe la fiecare produs în parte, iar toate aceste lucruri care le vom regăsi pe rafturile până la cel mai mic butic sau bodegă din ultimul cătun din România, va avea practic un preț de cost mai mare și toată această cheltuială va fi pe spatele și pe cârca electoratului nostru, a poporului român până la urma urmei, a consumatorului nostru final. Acesta este consumatorul final. Nu sunt implicați doar transportatorii, nu sunt implicați doar firmele de curierat, nu sunt implicați doar acești oameni care activează într-un domeniu unde consumul de motorină este mai mare. Este practic un consum care se reflectă la ultimul cetățean până la consumatorul final. Astfel va crește și prețul pe energie și prețul de raft și prețul la mâncare și practic până și apa potabilă va fi afectată de această scumpire a combustibilului. Nu este un lucru de dorit. Eu am apreciat foarte mult și intervenția președintelui pe acest subiect. A intervenit de nenumărate ori, astăzi a intervenit din nou, a încercat și ieri să someze din nou guvernul să nu introducă această taxă. Vedeți, noastră sunt, așa cum spuneți și noastră, eu cred că poporul român, sau cel puțin așa ar trebui să fie, ar trebui să se fi săturat de această clasă politică, să tindă spre o nouă formațiune politică în această sferă și să încerce să voteze o noutate, să voteze ceva nou, să acorde girul unei formațiuni politice care nu a mai fost la guvernare până în acest moment. Eu cred că este foarte important să girăm un nou partid politic, să girăm formațiuni politice care nu au mai fost la guvernare, pentru a nu-și pierde încrederea poporul român în politicieni cu totul. Vedeți, noastră, de atâția ani de zile lucrurile au curs într-un sens negativ și nu într-unul pozitiv. Din păcate, lucrurile s-au degradat în loc să se rezolve. Unii dau vina pe ceilalți și fac, mie îmi place să spun că fac pase în doi cu schimb de locuri, pleacă unii și vin ceilalți și iarăși pleacă ceilalți și vin unii la putere. Deci, până la urma urmei, eu cred că ar trebui românul să își ia inima în dinți și să voteze o formațiune politică care nu a mai fost la guvernare până în acest moment. Nico, tu cum vezi scena politică? Pentru că și politica asta este ca o scenă de teatru. Și da, din ce vechea mea și meseria mea, exact, da, este de actor. exact, la asta vreau să mă refer. Cum vezi tu scena politică din România? Sper că... Sunt buni regizorii piesei pe care o vedem acum? Sau... Aici este problema, de fapt. Mulțumesc. Aici este problema, de fapt. Vorbesc acum în termenii mei. Regizorul și cred că personajele și distribuția trebuie făcută în așa fel încât publicul spectator, și aici publicul spectator cu ghilimelele de rigoare, vorbim de noi oamenii de rând, noi cei care trăim, așteaptă ceva bun și frumos. Și acum vorbesc în calitate de cetățean al acestei țări, vorbesc în calitate de mamă. Corect.
Este trist ce se întâmplă. Este trist ce se întâmplă și din punct de vedere al culturii. Și iar mă leg de mine ca actor, pentru că noi, actorii și cei care facem meseria asta frumoasă, arta, este trasă în jos de sistem. Oamenii nu mai au chef să mai meargă la spectacole pentru că au datorii, facturi, asta ce spuneai și tu, s-au scumpit gazele începând de astăzi. Păi cum să mai vină un om de rând la teatru când probabil omul respectiv duce totuși ponoasele acestei vieți? Dar aici încerc să fiu un pic așa reticentă, să nu intru prea mult, pentru că este de fapt dureros. Și dureros prin ochii omului de rând. Și cred că ca mine sunt mulți. Corect, așa este. Știți că noi am pregătit, apropo de artiștii din România, am pregătit un proiect de lege prin care dorim să protejăm artiștii români. Doamne ajută, Doamne ajută! Va fi o mare surpriză, o vom lansa în primul rând mediatic, probabil în câteva zile. Probabil că vom avea invitați și televiziunile și artiști, mulți artiști în Parlamentul României, după care vom merge cu această lege în Parlamentul României. Și cu siguranță vom ajunge la inimile tuturor artiștilor din România. Bine, noi ca actori... Este un motiv în plus să mergeți la emisiunea prezentată de Enica Georgescu, să dau și eu din să casă faceți public proiectul respectiv. Sigur că da, să dea Dumnezeu și nimic nu este întâmplător. Uite că discuția a ajuns aici. Noi mai devreme, când eram la machiaj, chiar asta am și discutat, pentru că doamna mi-a onorat invitația în cadrul emisiunii. Cu mare drag. Până la urmă este normal, așa cum spuneam, și oamenii politici au o poveste de viață, din povestea cărora ceilalți pot învăța foarte, foarte multe. Ce ar mai fi de spus, George, despre shock show-ul începând de mâine încolo? Nu, shock show-ul început de azi. Deci vă spun eu de ce. Shock show-ul a început la tur de forță. Da. Corect. Deci România toată, pe bune, dacă să fim corecți, nu distinse, Doamne, mă scuzați, dar România toată trăiește un șoc. Absolut. Politicienii... Și noi asistăm la un show. Da, de fapt au transformat toată politica într-un mare show, din punctul meu de vedere extraordinar de scump, pentru că în acest moment nu se justifică, credeți-mă. Extraordinar de scump, scuză-mă, George, și ei, plătit din banii românilor. Da, asta era ideea, adică oamenii nu-și vor mai putea permite, nu știu, Enico vorbea de teatru. Bine, asta e o bucurie a sufletului. Corect, dar eu vă spun că oamenii nu-și vor putea permite foarte multe lucruri necesare vieții lor. De zi cu zi. Adică o să trăim în România ca o bere să ajungă un lux. Eu sunt fel convins că până la urmă rațiunea va fi cea care va învinge, pentru că românii, noi ne-am învățat cu scumpirile și vreau să vă spun de ce ne-am învățat cu scumpirile. Pentru că suntem un popor extraordinar de răbdător. Și a început cu 0,7 cenți. Existau momente, și aici să recunosc, în care aveam obligația și nimeni nu spune. Președintele a zis-o aseară într-un mod foarte elegant. Trebuia, într-adevăr, mărite prețul la carburant datorită contactelor externe pe care România le avea cu Uniunea Europeană, da? Bun. Exact. Da, dar haideți să mergem mai departe, să fie un shock show, da? România a negociat cu aderarea la Uniunea Europeană în genunchi, ca o cercetătoare balcanică, tărându-se în genunchi la porțile Europei civilizate. Despre ce vorbim? Trebuia să intrăm în Uniunea Europeană, punct. Și dacă aia spuneau, scumpiți benzina, scumpim benzina. Dar nu s-au gândit nimeni dacă oamenii au bani pentru benzina asta. Și oamenii au început nu să aibă bani, ci oamenii au vrut să trăiască. Și au considerat că a merge cu mașina e o utilitate. Va deveni un lux? Va deveni un lux? Când avem prețuri la combustibil mai mari ca în Germania, când avem în modul de față o politică pe care nimeni nu poate înțelege, când avem referendumuri care nu sunt aplicate, despre ce o să discutăm și despre asta. Adică cum poți să-i ceri unui om să respecte legea
în condițiile în care românii au votat pentru un parlament unicameral. Acel referendum a fost validat și avem un parlament care e mai mare, mai are populat, două camere în continuare și este mult mai populat. Da? Exact. Deci, în momentul în care niște politicieni nu respectă legile, cum poți să le ceri unor oameni sărmani să respecte niște legi? E pentru ei și foarte multă tevatură legată de modul în care s-a făcut această scumpire. Bă, pentru ce? Adică pentru ce? Unde se duc banii ăia? În construcții de infrastructură, nu? Hai să spunem oamenilor, să reamintim oamenilor care sunt cele două opinii. Victor Ponta a ieșit și a spus: banii merg în infrastructură. Vom avea autostrăzi, drumuri foarte bune și așa mai departe. Iartă-mă că spun, dar pentru ce îmi trebuie autostrăzi dacă nu o să mai am bani să pun în mașină, benzină? Corect. Mai mult decât atât, ministrul finanțelor a ieșit și a spus: banii aceștia vor merge la pensii și la salarii pentru că riscăm să nu mai avem bani de salarii. Și atunci a ieșit din nou domnul Ponta și a zis: săraca. Nu știu ce a vrut să spună cu acest apelativ, săraca, referitor la ministrul finanțelor, domnișoara Petrescu, da? Noi pe cine să credem? Cum pe cine? Apropo, aici avem un actor politic. Stați că aici avem un actor politic. Dar dacă domnișoara ministru are dreptate? Dacă domnișoara ministru are dreptate și în sinceritatea ei tinerească și debordandă, a spus adevărul. Da. Vedeți noastră, exact aici, de aici ați plecat noastră și tot aici ajungem. Totul este un show. Da. Totul este un show mediatic și asta nu spunem noi, ci este foarte clar că ceea ce se transmite prin cuvinte rămâne foarte puțin în memoria colectivă. Ceea ce însă se transmite pe cale vizuală rămâne foarte bine imprimat. Corect. Și atunci este foarte important ca actorii politici principali să apară foarte des la televizor și să spună câte ceva. Nu se reține ce se spune, ci se reține doar imaginea și rămâne ca și brand. Nu contează că fac lucruri bune, nu contează că fac lucruri bune, că fac lucruri rele. Ce brand? Adică, bă, bune, eu să fiu Ponta, Viorel Ponta, primul ministru României, la modul serios. Adică, bun, ieși și spun, s-a scumpit, am majorat acciza pe carburant, da, s-a scumpit benzina. Și eu ies la televizor și m-ați votat dacă eu vă zice că o să puneți mai puțin rezervori? Nu. Că e un joc pe care nu înțeleg. Da, dar faptul că intră într-o luptă cu Traian Băsescu deja îl credibilizează. Este un adversar foarte serios. Faptul că luptă împotriva lui Traian Băsescu și Traian Băsescu că fiecare zi este o luptă între ei. Ce-l mâna pe el în luptă? Cu Traian Băsescu. Victor Ponta luptă cu românii, că românii plătesc. Nu. Asta deja trecem de show. Aici deja trecem de show. Vorbeam doar de show. S-a plătit bilete la intrare aici, nu? Da, este cu românii. Românii au plătit în avans. Românii plătesc polița. Românii plătesc polița. Show-ul este pe televizor și este o luptă practic între cei doi actori politici. Ați văzut prima oară, din circul Victor Ponta se întoarce. Adică a fost Victor Ponta și versus Traian Băsescu. Era filmul ăla, reptila ucigașă contra aligator. Da, bun. Acum e Victor Ponta contra Traian Băsescu, a fost la primul referendum. După a fost Victor Ponta versus Traian Băsescu 2. Acum au scos, bineînțeles, când nu au ieșit cele două referendumuri, Traian Băsescu greu de ucis 1, da? Și acum un reloaded la modul Ponta versus Băsescu se întoarce. Că despre asta vorbim. Adică sunt niște seriale politice atât de ieftine, care în acest moment nu mai păcălesc un electorat care va lovi clasa politică exact unde o doare. Și spun punct. Și de ce spun punct? Pentru că vor avea de câștigat partidele care vor avea capabilitatea să-și atragă electoratul propriu spre urne. Aveți drept de vot, faceți la europarlamentare, dar sincer. Este o întrebare a lui George către operatorii noștri. Vă duceți? Zi-mă, te duci la europarlamentare? Da, știi, da, cu cine votezi, știi? Nu, e bun, asta e. Deci, până la urmă, bietul Caragiale, mare dreptate avea dreptate. Da, corect, Nico. Da, deci mare dreptate a avut. Despre ce vorbim? Lumea lui Caragiale, nimic nu s-a schimbat. Absolut nimic. Ba da. Da, lumea lui Caragiale. Da, personajul. Nu. Fizionomia. Lumea lui Caragiale era o lume nealterată. Din păcate, lumea lui Caragiale de astăzi era la momentul de față plină de ambiți,
Dacă îmi dați voie, deci de principii. Adică, da? De principii, da? Adică noi românii... Și cum, acum nu este vorba tot de principii? Care principii? De principiile. Pe fiecare cu ușa închisă are un principiu. Păi nu, acum lucrurile sunt felul următor. Deci când un singur ministru din țara asta răspunde de toate, inclusiv de banii de agricultură, păi e clar. Acum se întâmplă exact ca acolo. Cum se întâmplă? Și vorbim de domnul Dragnea, nu vorbim de altcineva. Acum se întâmplă cum s-a întâmplat cu doamna Hosulungi. O știți pe doamna Hosulungi? Da. De la PNL? Doamna a fost, e un monstru sacru al televiziunii. Că despre ce, doamne, iartă-mă vorbim, nu? Femeia a făcut memorialul durerii care trebuie să ia Oscarul, din punctul meu de vedere. Niciun fel de rezervă. Era nominalizată în CEAU, în Consiliul de Administrație de la TVR, de Partidul Național Liberal. Mă, și-a sunat Antonescu. Și a zis, doamnă, vă duceți mâine la comisie, că trebuie să vă... Dacă mint, dați-mi cu masa în cap. Eu vă spun adevărul. Deci, vă duceți mâine, că nu e nicio problemă, PNL-ul vă nominalizează pe noastră, sau femeia. Sau femeia, când auzi la Parlament, bună ziua, bună ziua, bună ziua. Căldură mare, domnule șef. Bună ziua. Monșer, bună ziua. Domnul este? Care domn? De la comisie. Care comisie, domn? Comisia pentru TVR. Să văd. Domnul este. Cine sunteți? Hosulungi, n-am venit la... Domnul este, dumneavoastră nu sunteți. Pe listă. Nu sunteți pe listă. Păi, dar m-a chemat domnul. Care domnul? M-a sunat domnul. Să vin că-s pe listă. Spuneți-i lui domnul că la domnul meu nu ești pe nicio listă, că nu a trecut un domn. Hai, pa! Despre ce Caragiale vorbim? Tot pe acolo suntem. Caragiale este un monstru sacru la tot ceea ce se cheamă umor și satiră și realitate românească. Aceștia sunt niște mitocani, în adevăratul sens al cuvântului, care nu respectă o femeie. Mă, nu, cum poți, mă, să-ți bagi joc de o femeie? Spune, doamnă, nu mai se poate, că trebuie să pun liberalii mei. Unul la prefectură, vorba lui ăla, nu? Lista, cum îl chema pe ăla. Unul la prefectură, doi la poliție, unul la... Nu, da, bun. Dumneavoastră nu ești pe listă. Să duce săra ca femeie și e luată la mișto de un tip care nici măcar nu știe cât a filmat și câți moștri sacri care erau în viață la vremea respectivă a reușit să intervieveze femeia asta. Adică a fi om de cultură în România... Domnul Carabagiu, să știți foarte bine că la PNL s-a mai întâmplat același lucru și cu cel pe care au vrut să-l desemneze ca și manager, director general al televiziunii române, cu Rareș Bogdan, nu? Exact același lucru. Au vrut, n-au reușit, deci acolo e o veche poveste care se tot repetă la PNL. Să știți că și noi am avut, prin algoritm, am primit 2 locuri, un loc de membru cu dreptul de pline și un supleant. Edi Dumitrașcu este și vicepreședinte la nivel național la PPDD, este membru cu dreptul de pline și Florin Condurățeanu este membru supleant. Deci n-am avut nicio problemă. Eu, fiind femeie, am nominalizat 2 bărbați acolo la televiziunea română și să știți că n-am avut nicio problemă. Deci liberalii nu pot să recunoască că, de fapt, stați bă, că vorbim de Crilan Antonescu, vorbim de toți liberalii, că acum mă știu de care liberali să mai vorbești. Că și liberalii ăștia, am înțeles că unii sunt pro-Tăricianu, alții sunt pro-Crilan Antonescu, adică unul mai liberal decât altul. Sunt pro-Tăricianu, pro-Ponta. Vedeți dumneavoastră, dacă noi avem un singur pe Dan Diaconescu, toți sunt pro-Dan Diaconescu. De acord, adică nu poate doamna să nu știu, adică doamna, mă înțelegeți, trebuie să spună că mesajul, că n-a venit doamna la emisiune să ne zică nouă, că nu susține, că îl susține pe Dan Diaconescu. Bun, nu e nicio problemă asta. O spune femeia direct, domnule, eu susțin pe Dan Diaconescu, punct. Liberalii... Tot partidul trebuie să-l susțină doar pe Dan Diaconescu. Tot partidul doamnei trebuie să susțină pe Dan Diaconescu, punct. Băi, până la urmă este și până la urmă eu cred că toți românii ar trebui să-l susțină, pentru că n-a fost niciodată la guvernare, n-a făcut nimic rău, n-a luat bani din buzunarele românilor, n-a făcut afaceri cu statul, este cel mai curat politician. Deci, din punctul meu de vedere, la modul serios, ca să uite copiii ăștia că îmi plac de ei, mor după ei. Ce trebuie să faci ca să fie la 2014 credibil ca politician? Puteți să faci exact ce n-a făcut Dan Diaconescu. Adică trebuie să minți. Trebuie să minți. Dacă nu minți, nu te bate. Și minciuna asta la masă. Dacă nu faci afaceri cu statul, spui că ești cinstit. Nu mă, te iau ăștia de prost în Parlament când ai fost în stare să ciordești vreo 2-3 miliarde. Despre ce vorbim? Deci, ce trebuie să mai faci? Trebuie să... Domnul Harabagiu, s-au trezit francezii, s-au trezit polonezii, poate s-au trezit și românii. Românii s-au trezit?
Problema nu e a românilor, problema e că noi ne trezim când nu trebuie. Adică ne trezim la 12 noaptea. Și, pe bune, ne trezim la 12 noaptea. Pentru că în timp ce noi încercăm să punem pe masă valorile noastre culturale, de care vorbeați noastră, să vorbim de alții fură masa. Pe bune, adică fură, adică ne-au luat-o. Adică de ce ne-a întrebat cineva că se scumpește benzina asta? Ne-a întrebat, băi, vreți să scumpim benzina? Nu. Niciodată, George, nu o să ne întrebe pe noi, cetățenii de rând, cineva aici nu se Dar, pentru că românii ăștia, iartă-mă că te întrerup, trebuie să luăm publicitate, asta era problema. 20 secunde de publicitate. Cum adică n-am fost întrebați? Ați fost întrebați, ați girat atunci când, crezând în mitul dragonului roșu, verde, portocaliu, ce culori avea el, ați votat. Ați votat 70 și ceva la sută. Nico, noi îți dorim mult succes în noua emisiune Shock Show la Giga TV. Mă simt ca acasă. Bine ai venit la Giga TV, bine ai venit în rândul celor care gândesc altfel. Mulțumesc. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim în Tur de Forță.